Pe o pajiște întinsă, la marginea unei păduri, într-un sfârșit călduros de primăvară, o albinuță zbura bucuroasă printre flori. Se depărtase de familia ei de albine, dar cunoștea foarte bine drumul spre stup. L-a parcurs de atâtea ori, iar regina mamă era oricum atentă să nu se rătăcească vreo albinuță. În timp ce zunzăia printre florile frumos colorate, mica noastră albinuță s-a întâlnit cu un pui de căprioară. Era o căprioară frumoasă, zglobie, cu un botic umed și simpatic și care se îndepărtase puțin de pădure, atrasă de frumusețea acelei pajiști minunate. Albinuța a dat din aripioare, s-a așezat pe spatele căprioarei și au făcut cunoștință. Au început să alerge împreună și să se joace davați ascunsele. Albinuța se pitea în spatele unui fir de iarbă și striga bucuroasă către căprioară: Găsește-mă! Găsește-mă! Și uite așa, jucându-se și zbenguindu-se, și-au dat seama că soarele a apus și că trebuie să se întoarcă acasă, fiecare la familia ei. Puiul de căprioară s-a uitat în jur și a realizat că s-a îndepărtat de pădure de casa lui. Era deja târziu, se înserase și devenise prea periculos să se întoarcă singură acasă. Lupii sau urșii ar putea să o prindă imediat. S-a speriat și a început să plângă. Prietena ei, albinuța, a încercat să o liniștească, spunându-i: Uite, am o idee. Te vom asta doi albinuțe. Haide cu mine până la stup și vei vedea. Zis și făcut. Au ajuns împreună și albinuța i-a explicat reginei albinelor ce s-a întâmplat. Regina, deși era îngrijorată și puțin supărată că albinuța și căprioara nu au fost ascultătoare, a decis că va însoți puiul spre căsuța lui din pădure. Te vom conduce noi către casă și te vom apăra de orice urs sau lup care ar putea să te atace, a spus hotărâtă regina albinuțelor. Și, dintr-un zumzet, a adunat câteva sute de albine în jurul ei. Să mergem, a strigat ea. Și toate albinele au început să zboare deasupra căprioarei și au pornit împreună spre casa ei. În întunericul înfricoșător din pădure, un urs mare și fioros s-a năpustit asupra puiului de căprioară. Atunci, la semnalul reginei, toate albinuțele au sărit pe el. Ursul s-a speriat și a luat-o la fugă. Știa foarte bine că înțepătura de albină nu este tocmai plăcută. După ce a traversat pădurea, protejată de roiul de albine, micuța căprioară a ajuns în sfârșit teafără și nevătămată în fața casei. Acolo, mama ei o aștepta îngrijorată după ce a căutat-o toată ziua prin pădure. S-au îmbrățișat bucuroase, iar căprioara mamă i-a mulțumit din suflet reginei albinelor. Totul s-a sfârșit cu bine, însă voi copii trebuie să ascultați mereu de părinți.